Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce bunătate vă aștept astăzi. Ca duminica în Ardeal și Banat. Wiener Schnitzel, schnitzel vienez autentic. Cu crusta de pesmet, vălurită, suflirând, zic ei, care stă în aer, așa, peste filia subțire de carne. Să vedeți ce carne se folosește. Și bineînțeles că e făcut după rețeta autentică vieneză din Zahăr Kochbuch. Zahăr fiind marele hotel vienez de lângă operă, unde este și Zahăr Torte. Experiența completă este alături de salata de cartofi vieneză, cu vinegretă foarte faină, caldă, să vedeți, asta se consumă călduță, erdäpfelsalat și nelipsita dulceață de Kochezerochshi, de ribizli, de ribizel. Schnitzel înseamnă tăietură, felie, de la Schnitt, schneiden în limba germană, Schnitt, tăietură. Schnitzel denumește o felie de carne, poate fi și de altceva, dar Wiener Schnitzel, schnitzel în stil vienez, nach Wiener Art, în stil vienez, este doar acesta. Pentru că există, de exemplu, Ram Schnitzel mit Pilzsoße, aia ce înseamnă schnitzel cu smântână și ciuperci, un fel de scaloperă, n-are pesmet, n-are crustă. Na. Deci, faptul că zicem noi în România că facem schnitzel cu j, nu-i orice ălea în făină și ou, nu sunt șnițele vieneze. Sunt șnițele, da. Dar o să vedeți că pesmetul are un rol hotărâtor prin faptul că pe lângă experiența crocantă și faină, creează o barieră care împiedică îmbibarea cărnii cu grăsimea în care se prăjește. Deci nu degeaba e aici pesmetul. Haideți să vedem cum am făcut bunătatea asta cu care ne încântau bunicii și străbunicii duminica și să-l vedeți și în secțiune. Acolo e momentul adevărului la treabă. Hai să vedem cum se face un Wiener Schnitzel autentic. Bineînțeles că mă ghidez după o sursă de încredere și anume cartea de bucate a marelui hotel Zahăr din Viena. Aia celebri cu Zahăr Torte, exact, de acolo, de pe ring, de lângă operă. Asta e ediția 1975. Bineînțeles că Wiener Schnitzel are o istorie mult mai îndepărtată, aproape de Evul Mediu. Merge. Aici vreau să vă arăt și poză. Uite cum se servea în 1975. Felie de lămâie. Uitați culoarea, valurile, vălurelele. Așa trebuie să fie crusta, făină o pesmet și o felie de carne subțire și mare. Cred că mulți dintre voi ați mâncat schnitzel vienez chiar în Viena, la Figlmüller. Vă mai recomand în Grinzing, la Martin Zepp, sau mai sus, pe Kobenzlgasse, la Brandl. Acolo în fiecare an mergem de câteva ori și au niște șnițele grozave. Și mi-am din carne de vițel. De acolo poți să spui că dacă vrei Wiener Schnitzel este de vițel, dar este și schnitzel pane, cum ar fi, care poate fi și din piept de pui, de curcan sau de porc, dar atunci nu mai este Wiener Schnitzel. Un scurt istoric al schnitzelului vienez, Wiener Schnitzel. Fac o paranteză, am avut cititori, sau mă rog, privitori, care au zis lăsați vorbăria, treceți la rețetă. Ei bine, nu vreau. Vreau să povestesc despre rețete, că despre asta e Savori Urbane, să și învățăm ceva. Nu să dăm swipe numai așa la niște tâmpenii fără conținut, de fapt, și fără nicio valoare, care nu ne duc niciunde în viață. M-aș bucura să rămâneți măcar cu ceva, să țineți minte că Wiener Schnitzel, rețeta autentică, a apărut în Viena undeva în secolul XIX, pe 1857. Culmea, asta e o variantă, mareșalul Radetzky l-ar fi adus din Italia, după campania în Milano. Cum? Păi în Italia era costoleta la milaneze, picata milaneze. Exact așa se făcea. Și lui Radetzky ar fi plăcut foarte mult și ar fi adus preparatul la Viena și culmea este că a devenit celebru în Viena. Și italienii sunt mândri de costoleta lor la milaneze, dar Wiener Schnitzel la nivel mondial. Un caz similar, cine nu mai a pățit? Păi austriecii cu croissantele care s-au născut la Viena în timpul asediului turcilor, în 1680 și ceva, nu? Când dădeau aia cu tunurile, ăștia făceau croissant. Și francezii au avut respectul, chiar dacă ei sunt celebri pentru croissant, pentru acel aluat care nu este feuilletaj, este aluat dospit,
foietat, să denumească acele preparate viennoiserie, da? Că sunt de la Viena. Astea sunt micile chestii, la care se indică sursa. Acum, revenind la Wiener Schnitzel, preparatele acestea în crustă de făină au pesmet, erau deja cunoscute în Viena, pentru că avem tot în Zahărbuch menționată rețeta de Backhandel, ales de puișor pane. Pe ăla făcea și străbunica mea buia, da. Nu coclet atât de scump cum e acum în comerț, știți că puișorii ăia cât un pumn și costă cât 5 pui întregi, dar ea avea în bătătură, cum s-ar zice, pui pe care îi creștea și când ajungeau undeva așa la, nu știu, 600-700 de grame, din ăia se făceau acest backhandel, jumătăți de pui pane. Practic, puișorul ăla se taie în două jumătăți și alea se dau prin făină ou pe smet și se prăjesc în grăsime. No, și chestia aia mult mai veche la Viena. Și vienezilor le plac toate preparatele astea în crustă a la vienez, făină ou pe smet. Ce carne folosim? La Wiener Schnitzel doar vițel. Ce piesă din vițel? Aici am nucă de pulpă de vițel. Asta e clasică. Mai nou am văzut că Figlmüller folosește care de vițel, care este cotletul, da, ăla dintre coaste, cotlet dezosat de vițel, dar clasic este cu pulpă. Unde o găsiți? Întrebați. În rețeta scrisă de pe blog v-am lăsat și link, o să vă las și aici, către măcelării online care vând așa ceva. Și poate vă comandați de acolo o bucată de nucă de pulpă de vițel. Pe urmă, ne trebuie sare și să știți că piper nu. L-am pus aici pe masă pentru că eu pentru mine o să fac unul cu un pic de piper. Originalul nu este cu piper. Wiener Schnitzel este doar cu sare. Un pic de sare. Și triada de care am povestit. Făină, ouă și pesmet. Aici eu am pesmet adus din Austria, Semmelbrösel. Ce înseamnă asta? Este făcut din așa ceva. Ce să stea? Astea sunt chifle care se găsesc la noi în toate supermarketurile. Kaisersemmel, chifle imperială, pe care le-am lăsat să se usuce. Și o să vă arăt cum vă faceți voi pesmet, pentru că din ăsta e făcut. Și ce am eu aici? De ce se alege Kaisersemmel? Pentru că are, spun austriecii, un raport foarte bun între coajă și miez. Dacă e prea mult miez, s-ar putea ca crusta să se îmbibe cu grăsime. Dacă e prea multă coajă, atunci este prea crocantă. Așa că o să vedeți cum le prelucrez ca să obțin pesmet. Și bineînțeles, pentru servire, nelipsita lămâie, care o să o tăiem în sectoare, în felii. Și eu ce mai am aici este dulceață de cockăzerov și de ribizli. Așa, mâncăm și așa se servește și la Viena. Și în spate se vede salata de cartofi în stil vienez, Erdäpfel, salat, pentru o experiență completă. Dacă vă întrebați cantități de făină ou pe smet, o să vă dați seama pe parcurs. Am atât să pornim măcar cu 100 de grame din fiecare și cu vreo... Acum aici am cam 1,2 kg de carne, îmi trebuie cam 5-6 ouă la cantitatea asta. Poate nu fac atâtea. Tai câteva șnițele astăzi, le fac, că astea se mănâncă proaspete, deci nu ne putem să facem azi șnițele să le mâncăm poi mâine. Îți bune și a doua zi reci, na, că doar și străbunica mea făcea, că străbunicii noștri în Ardeal și Banat ne făceau șnițel pane de când ne știm. Când au apărut la Viena, au apărut și la Cluj, Sibiu, Timișoara, Oradea și Baia Mare, normal. Și adevărul e că acum pe drum când mergeam în excursie, mama ne trimitea cu carne de vițel și făceau șnițele de porc. No, dar le bune și 2 zile. Însă șnițelul vienez trebuie mâncat proaspăt. În ce îl prăjim? Ca la carte este un mix de ulei de floarea soarelui cu, în rețetele vechi apare și untură de porc, dar nelipsit este Butterschmalz. Butterschmalz este în sfârșit și la noi, este clarified butter, unt clarificat, clarifiat. Se găsește acum în Lidl. Se poate face și în casă. Eu v-am lăsat metoda de preparare a untului clarifiat în rețeta de butter chicken. Da, pentru că este ghee. Asta folosesc și indienii în bucătăria lor. Are aromă grozavă. Eu n-aș prăji numai în grăsimea asta, ci o să o amestec cu ulei. Cât ne trebuie? Destul de mult. Cam jumate din ce e aici, cât are asta, 500 de grame. Cam 250 de grame o să pun sigur din Butterschmalz. Butterschmalz ar traduce untură de unt.
din limba germană, dar o să pun și ulei. Și acum să ne pregătim cu carnea. Cum se taie feliile de carne și cum se prelucrează. Eu am făcut una deja aici. Tăietura se numește butterfly sau schmetterling. E o felie care trebuie desfăcută, uite așa, ca aripile unui fluture. Figlmüller ne zice că un șnițel ar trebui să aibă cam 220 de grame. Eu pe asta am cântărit, aici am 240, așa că o să încerc mai subțire. Și aia ce înseamnă cuțit bine ascuțit, cam la 5 mm, jumătate de centimetru tai, dar nu tai până jos. Mă opresc ca să-i rămână partea asta legată. Da? Și acum, la a doua felie, tai până jos. Cuțit bine ascuțit. Uite. Asta e numărul 2. Uite, dacă nu ați o tăia până jos așa, mai reveniți. Dar vedeți să nu le desprindeți una de alta, știi? Verificăm aici pe dos. E bine? E bine. Aici mai merge un pic crestat. Că după aia le batem. No, mai departe. Bineînțeles că trebuie să fim contra fibrei. Dacă fibrele merg așa, noi tăiem așa. Asta era orice carne. Și iar, mergem frumos până aproape de tocător. Ne oprim și acum tăiem până jos. Asta e încă unul. Acum verificăm. Pe măsură ce ne fac asta, îmi fac și o mână și tai tot mai bine. Bun. 3. Cât suntem? 4 facem așa. Îmi trebuie aici audiența. Și iar. Așa. Și acum mergem până jos. Uite ce frumusețe. Superb. O simt la mâna asta atât de fragedă carnea. Fenomenală. Ce rămâne, facem mâine să fie proaspăt. Acum luăm răzătoarea mică și dăm pe răzătoare. Și așa ne facem, uite, pe smetul de Kaisersammel. Uite așa arată, dacă cumva pică bucăți mari, trebuie scoase, sau dacă aveți o sită mai mare, trebuie dat prin sită, să rămână sus toate bucățile care nu sunt uniforme. Și așa se face cu tot. Acum ne pregătim de bătut. Și nu o să bat aici, în primul rând că ăsta e din bucăți tocătorul și risc să mi-l deșghin pe tot. Iau un tocător de plastic, pun pe un ștergar și vin pe colțul mesei, unde e cea mai mare rezistență, întotdeauna pe colțul mesei, asta de-a străbunică mea știu. Și acum, folia, să avem, asta alimentară, ca să nu ne stropească. Și punem atunci pe un tocător aici, folie de plastic, am mai bătut unul în avans, și cu partea netedă de la ciocan batem, nu cu... Și aici pe colțul mesei, cum am zis, cât mai subțire. Așa, și îl și întoarcem. Facem și din coace. La fel. De ce punem folie? Să nu ne stropească și să nu se lipească bătătorul de carne. De câțiva milimetri trebuie să fie, cam de 3-4. Cam asta e. În viitor vine șnițel și îl pun așa. O să le xărez și, pipărez unul singur, cum am zis. Și continuăm cu numărul 2. E cunoscut zgomotul, nu? Se zice că în timpul războiului, când a fost criza alimentară, erau familii mari de vienezi, cărora le era efectiv rușine că n-au vineri șnițel pe masă, duminica, și băteau efectiv, să creadă vecinii că au, băteau în gol. Așa-i povestea. Se poate.
Și gata. Asta e cel mai mare, ultimul, că au fost tot mai mari. Cea mai largă tigaie pe care o am pus 500 de ml de ulei și acum o să pun și din Butterschmalz, din untul clarifiat. Dacă îl facem numai din ăsta un pic grețos, asta e părerea mea și nu numai a mea, și alți bucătari care au zis. Și poate nu pun cât am zis, ce 250 de grame, nu 250. Și țin pentru completat, că între ture e bine să ai la îndemână încă ulei, să-mi apui așa câte un gât de ulei sau câte o linguriță de Butterschmalz. Care e avantajul Butterschmalzului, acestui unt clarifiat? Nu se arde, pentru că prin topirea untului s-o scăpat de apă și de proteinele alea care se caramelizează. Deci este un fel de grăsime pură, că îmi și zice că e 99,8% grăsime. Și are punct de fumegare foarte înalt. La cât trebuie să încălzim uleiul? 170 de grade, zice la carte, mi-am adus termometru și o să urmăresc. Dar până acolo trebuie să ne mișcăm cu paniratul, să dăm șnițele prin făină pe smet și imediat le facem pe rând. Deci nu le facem pe toate, că se udă crusta. Prăjim. Până se prăjește unul, îl facem pe al doilea și tot așa. Trecem la condimentare. Un pic de sare pe fiecare și pe verso. V-am zis, ei nu pun piper. Eu pentru mine și pentru mama punem piper, că nu așa ne place șnițelul cu piper. Și dacă îi rogi, îți fac ei cu piper. Și uite aici, pe ăsta mare 1, îl fac cu piper, că așa vreau eu. Mai ne trebuie niște recipiente în care să încapă monștrii aia. Eu o să folosesc niște tăvițe de astea ca de pizza. Într-una îmi pun făina, ca să am loc în ce să lucrez. Așa. Aici îmi pun pe smet și îmi las un pic deoparte, o să vă arăt de ce. Amestec și cu asta ce l-am făcut acum. E bine să avem pe smet deoparte, că să presărăm și pe ele. Acum vine cu bătutul ouălor. Pot să le bat într-un castron. Cu 3 ouă o să încep. Nu se pune sare. Asta are un truc. Sarea lichefiază ouăle bătute. Sarea e pe carne, nu în castronul cu ouă. Prefer să le bat aici și pe urmă să le torn în tava. Învârtim tot timpul și batem, ca la omletă. Acum torn aici, ca să-mi fie ușor să manevrez carnea. Castronul țin aproape, că poate mai am nevoie de ou, deși nu cred. Și acum verificăm uleiul, să fie la 170 de grade și pe urmă ne apucăm de panirat primul șnițel. Dacă vă întrebați ce e zona asta așa mai bej, e un pic de oxidat. Pe margine, s-a oxidat, o mai tăiat, mai fasonat, dar n-are nimic, nu miroase, n-are nimic. E carne proaspătă. Apropo, și carnea asta de vițel am luat-o de la măcelăria din Arad, Francesca și Federico, de unde am luat și girello, pulpa de mânzat pentru vitello tonato. Faia e de finețe, vă las link să faceți neapărat și rețeta aia, e senzațională. Făină. Bine de tot trebuie dat în făină. Vezi, dacă vedem așa că se mai vede roz, tapotăm ușor și la margini să fie. Scuturăm ou și aici foarte bine trebuie să fie dat prin ou. Îl mișc, îl tot întorc. Scurg pe smet. Acum mă clătesc pe mâini și acum presărăm pe smet deasupra. Nu îl apăsăm, deci nu facem gestul ăla pe care l-am făcut la făină. Noi vrem ca această crustă
să fie vălurită, că o să vedeți că e un semn al unui șnițel reușit, crusta vălurită, îi zic suflierend, care plutește deasupra feliei de carne, asta după prăjire, bineînțeles. Atunci, așa, odată, mai dăm și pe partea asta și mai ales la margini, să fie foarte ușor, toate gesturile sunt așa ușor. Îl scutur, îl pun aici și mă duc cu el direct la tigaie. Sfatul meu, lucrați în două persoane, unul la stationul de panierat, celălalt la tigaie. Nu facem în avans că se înmoaie crusta. Uleiul meu are 170 de grade. Dacă e prea fierbinte și fumegă, trageți tigaia deoparte și îl lăsați în pace. Mi-am pregătit o clamă, adică un clește. Vedeți cum plutește. Foc mediu. Nu-l înțepăm cu furculița, îl plimbăm. Uite, îl plutește. Și aici am o tavă perforată. Pe vremuri se scotea pe hârtie de copt, dar aia e o problemă ca la tempura, și acolo am învățat că îți creează abur hârtia de copt și înmoaie crusta. Uite cum se plimbă. Așa, ușor, ușor, îi dăm și pe partea de sus ca să se onduleze. Fiind felii foarte subțiri, imediat e gata. Verificăm, mai trebuie un pic să stea. Aroma aia de unt caramelizat e ca la cozonacul lui străbunică mea, la beurre noisette. Vă las rețeta, că deja ăsta s-o caramelizat pe aici untul. Mă-l întorc. Uite-l. Valuri, valuri. Foc mic, mic, mic îi dau acum, mic, mediu spre mic. Verificăm și pe verso, e perfect. Scurgem bine și scoatem aici, uite ce fain e. Și acum următorul. Aici mai aranjăm pe smetul, încercăm să nu băgăm ou în el cu mâinile. Și pe smet. Și iar presărăm din abundență. Și dacă nu mai avem, mai scoatem din tavă, să avem de turnat deasupra. Așa. Și așa. Punem peste tot. Și îl prăjim și pe al doilea. Ca la carte se pune dinspre noi, spre partea aia, că dacă îl lași, se stropească acolo. Asta maroi de la unt. Dar miroase foarte bine. Ce fain e primul. Superb. Putem culege din spuma asta, o pun aici într-un colț al tăvii. Nu mă deranjează, n-are nici o treabă, numai nu estetică. Ce are? Să-l văd că plutește, uite, se mișcă. Șnițelele se fac în baie generoasă de ulei, nu în urme de ulei. Uite ce faine. Și îl lăsăm până se face la culoare ca ăla și îl întoarcem. O singură dată se întorc. Am mai completat cu un pic de ulei și am mai cules din spumă. Spuma asta obținem numai că folosim untul ăla clarifiat. Dacă nu, nu-i niciun bai. Cu uleiul nu se întâmplă asta. Și acum să verific să fie iar la 170. Acum să mai și stropit, asta e. Ștergem aragazul, după aia îl spălăm. Gata, suntem la 170. Venim cu unul mare de tot. Am voi să știți că la Figlmüller ăștia au dita mai friteza cu atâta ulei, cu coșuleți. Le pun și când le scot cu coșul, ceea ce e foarte deștept, pentru că eu în momentul în care le întorc și așa mai departe, risc că se rupe crusta. Că o apuc eu cu clamă, cu clește, dar prin greutate carnea elastică și pușcă crusta. E greu de lucrat cu bucăți mari, dacă vreți faceți jumătăți, care sunt mult mai ușor de manevrat decât așa. Uite, plutește foarte frumos.
Nefiind carne de porc, vita se mănâncă inclusiv crudă, se face tartar de vită, așa că nu e problema cu punct de temperatură să fie neapărat nu știu cât făcut în mijloc, că e foarte fraged vițelul. De face spumă că iese apa din carne. Încă un pic și îl întoarcem. Să nu tot văluriți. Da, astea sunt paharele Bacara de la buna mea de la Sibiu. De cristal, astea nu, astea 3 sau altceva, de astea le am și de apă și m-a spart multe. Asta e un serviciu de mic dejun. Fürstenberg, tot așa din început de secol 20, nemțesc, asta e preferatul meu din copilărie, cu latieră, cu zaharniță, cu untieră, de toate are, și farfurii pentru ceșcuțe, să-ți cești de ceai sau de cafeole sau de cacao și farfuriare care pot fi și de desert. Asta e Rosenthal, prima parte cum am și jos, să lui bunica mea Marlene, asta e bunica paternă. S-o spart multe din ele, dar farfurii am încă aproape 24 plate. Asta e din anii 40, e un Elfenbein, Fildeș. No, supieră serioasă pentru supe limpezi, nu? Ugăluște, pufoase, avem rețeta. Asta e sosieră, săracă e cu mânerul spart. Pe asta am folosit o ravitello tonato. Asta e un serviciu care mi-e foarte drag, e mai vechi, mult mai vechi decât Rosenthalul, ăsta e de secolul XIX. E un porțelan de Zaxa, aproape de Meissen. Deci ce frumos e cu flox și viorele, cu violete. Asta e manual pictat tot. Asta e, de exemplu, recipient pentru hrean. Deci și supieră foarte frumoasă. La asta nu mai am capacul, dar mai am încă una tot din serviciul ăsta care are și capac. Și platouri de friptură, de prăjituri, de diverse. Astea sunt tot Rosenthal. Sunt cești, consome la tas. Asta înseamnă supă limpede servită în ceașcă sau pentru supe cremă. Aici e completarea de la Rosenthal, farfurii de mic dejun sau de torți, încă farfurii întinse. De ce sunt întotdeauna 24 de farfurii întinse? Că una rămâne tot timpul pe masă, e farfuria suport, chiar dacă e serviciu de 12. Mai jos acolo deja e Villeroy Boch, astea moderne, pe care eu nu prea le numesc porțelanii, ceramică. E colecția de Paști, Spring Awakening, parțial, că mai am încă, eu încă n-am despachetat tot. Aia e problema, că eu sunt cu 2 niveluri în casă și acum mi-am amenajat aici sus și sunt 7 luntri cu vasele. Deci clopoței ăștia drăguți și de pentru masa de Paști, asta e narcisă și ghiocel. Astea sunt niște pahare franțuzești foarte frumoase, gravate manual, cu bordură de aur de 24 de carate, am și de lichior acolo sus. Asta de la bună mea, Marlene. Păi și ăsta nu știu cât o mai rămas, dacă-s 12. Asta e completarea de la Rosenthal, serviciu de mic dejun, tot așa cu latieră, cu ceștile de cafeole sau ceai. Și mai jos, uite aici, astea sunt ceșcuțele moca tase. Uite cât de fine. Și cu farfurioarele lor. Și aici completare de la un alt serviciu. Mă gândiți-vă că familia mea s-a mutat în refugiu prin tot Ardealul. Au locuit în Timișoara, în Oradea, în Alba Iulia, în final s-au stabilizat la Sibiu și ceilalți în Cluj. Și asta e completare de la serviciu Lubuia. Uite ce frumoase sunt ceștile. Astea superbe. Astea sunt foarte vechi. Vă zic că ăsta după mine e mai valoros decât Rosenthalul. Și ăsta e un alt serviciu de cafea, ceșcuțe moca. Astea sunt de Ilmenau, tot porțelan german de Bavaria, cu blemarin și auriu. Și asta e un serviciu fain descompletat, ăsta e cu argint la buză. Ale alte erau toate cu auriu, ăsta e cu argintiu și îmi place foarte mult. Tot așa cu ceainic și diverse. Și acum m-am gândit eu să scot, să nu-mi cadă,
platoul ăsta pentru șnițel vienez și aici o să pun salata de cartofi. Să mi le pun la loc frumos. Am aranjat șnițelele vieneze pe platou. Acum trebuie să le decorez cu segmente de lămâie. Așa se servesc în mod tradițional și individual fiecare își va picura un pic de suc de lămâie. Uite așa. Salata de cartofi, erdäpfelsalat cu vinegreta aia caldă din supă de vită sau din supă vegetală dacă nu consumați proteine animale. Și ce mai am aici? Dulceața de ribizli, de cocoze roșii. Rozinchin, le mai zice în Ardeal, strugurei. Noi am mici așa pe ciorchine. Hai să punem și un pic de salată lângă Wiener Schnitzel. Uite ce faină e. Și asta are zeamă multă și să vreau să o iau cu... De-aia avem și lingură. Uite așa. Acum nu o lăsăm să meargă prea multă zeamă sub crustă, ca să nu ne ude crusta. Dar vă spun eu că n-apucă. Și un pic de ribizli musai. Să avem aici pe marginea farfuriei. Uite. Exact ce am zis. Uite, acum mi s-o rupt, săraca, cam tot. Asta e pică crusta de pe ea, așa trebuie să fie. Asta este Wiener Schnitzel autentic, cu crusta în aer vălurită. Acum un pic de cocăză. Ne mâncăm rasol de vită cu sos de mere, friptură de porc cu compot. Scoatem din cămară compotul. Un pic de cartof cu ceapă, un pic de lămâie, era să uit de ea, câțiva stropi, superb. Uite, asta trebuie să fie. Se uită cujind lumea din jur, toți vor să mănânce. Imediat, dragilor, să faceți și voi șnițel vienez autentic cu carne de vițel. Mergeți la Viena, vizitați-o. Centrul ăla e superb, cu Stephansdom, cu Catedrala Sfântul Ștefan. Nu numai Maria Hilferstraße, Viena, chiar nu mai ai ce să vezi acum acolo, dar jos, unde începe Museumsquartier, cartierul muzeelor, ai stânga-dreapta muzee Maria Tereza în mijloc, între ele, Kunsthistorisches Museum, Muzeul de Istoria Artelor și Naturwissenschaftliches Museum, Muzeul de Științele Naturii. Cu asta se începe. Dacă am pomenit de plimbare, mergeți pe Graben, ajungeți la operă pe urmă, pe ring, lângă operă e Zahăr și în spate ce-i? Albertina, una dintre cele mai faine galerii, care are și artă modernă și decorativă și mobilă, săli în stil baroc și artă clasică, acolo și impresioniștii. Și bineînțeles la Schönbrunn și luați așa Viena la pas în centru și uitați-vă la balcoane, la feronerie, la mici intrânduri, străduțe care comunică între marile bulevarde. Dacă vreți, mergeți cu trăsura, de o chestie cam turistică. Și bucurați-vă de mâncare locală, gustați tot ce puteți din bucătăria vieneză, pentru că nu mergem acolo să mâncăm mâncare indiană sau chinezească, ci să descoperim. Pentru unii să regăsim gustul de acasă, cu necoastă am crescut, alții descoperă pentru prima dată. Și o filie bună de tort, și un Ischler, și un Zahărtorte, și un Esterhazy și așa mai departe. Kaiserschmarrn. Dacă ți-a plăcut incursiunea mea vieneză, am fost cred că de 100 de ori la Viena, pe bune, din 1990 până acum, am de 4 ori pe an, unii ani și mai des. Și mă duc cu plăcere, ori de câte ori am ocazia și chef să mă duc, că e aproape. În Arad, acum am autostradă, suntem în Schengen, nu mai stăm la cozi,
Rețeta salatei de cartofi este deja publicată, vă las link în descriere. Dă-mi un like, apreciază rețeta, un share, distribuie-o, să vadă și alții cum se face un Wiener Schnitzel. Abonează-te la Savori Urbane pentru că vor urma multe alte rețete faine și să ne vedem cu drag data viitoare.